Șans pentru Japonia, minge intră poartă, marchează același Shinji Kagawa. Excepțională finalizare. Se vede că e un jucător de clasă, se vede că a marcat de 8 ori în Bundesliga, în prima jumătate a sezonului. Este omul care conduce acest național al Japoniei. Și reacții iuțere. Jucător excepțional. Cu o dată față. Cu șansă ajunge mingea la Kagawa, dar finalizarea e de mare calitate. Și driblingul. A fost criticat după meciurile din grupe, acolo unde nu a reușit niciun gol. Astăzi însă dă două. Iar fundașii catarieni sunt la pământ. L-am văzut pe capitanul Bilal. Avantaj pe tabelă, om în plus pe teren. Qatarul probabil se gândea deja la semifinale. Un scenariu utopic după primul meci din grupe. Spuneam, Qatarul a pierdut cu 2-0 în fața Uzbekistanului. Nimeni nu cred că gândea atât de departe atunci. Ia să vedem. Japonia e pe valul de adrenalină. Și păstrează minge. Honda. În dreapta urcă Makoto Hasebe. Descurcă bine capitanul. Să vedem centrarea. Nu, vine driblingul. Hasebe. Arbitrul lasă jocul să continue după ce a părut a fi un fault.